Salutare și bine v-am regăsit din acest white void. Mă aflu aici în IFA Berlin 2024, într-un spațiu un pic mai liniștit, pentru că este zumzet și gălăgie de jur împrejurul meu. Neața Radu, bine te-am regăsit! Neața George, bine te-am regăsit! Suntem în acest duplex internațional cu Radu Neagu în studiourile Cavaleria.ro. Duplex internațional. Mai trebuie niște nanolifuri acolo la IFA. Eu zic să le trimitem un pachet ca să facă frumos acolo în salele de conferință, că zici că sunt, parcă ești la spital în camera de așteptare. No offense. Așa este. A durat un pic până am obținut și spațiul ăsta un pic mai retras așa, pentru că aș fi putut să-ți arăt culori și imagini în alte locuri, dar am preferat să avem un pic de liniște să ne auzim, pentru că avem multe noutăți din internet, tehnologie, dar mai ales de la IFA Berlin, unde avem AI pe toate gardurile. Și ediția aceasta veți auzi de foarte multe ori aici și veți vedea de prea puține ori. Pentru că producătorii se înghesuie să folosească cea mai nouă tehnică de marketing numită AI. AI? Adică totul e cu AI astăzi aici și la IFA Berlin am văzut niște chestii care arată exact ca anul trecut, ca acum 2, 3, 4, 5 ani și doar că acum au AI peste, dar am văzut și niște chestii foarte tari. Adică avem inovație, avem chestii interesante, dar, mare atenție, avem și câteva meme-uri foarte bune, pentru că de aia suntem la Curiosity și avem și sponsori. Așa că, înainte, până să ajungem la sponsori, trebuie să vă dăm ceva fain ca să vă ținem un pic aici și să nu uitați să apăsați pe butonul de like. Avem și tren. Îi facem cu mâna. Mai ales pentru clasonul de mai devreme. M-a ținut treaz, cred că o să mă ține treaz și la noapte. Da. Îi salutăm apropo pe mecanicii de tren de la CFR care trag sirena prin cartierul Băneasa când trec de fiecare dată. Salută! Bun, hai să începem repede cu o memă bună și după aceea o să intrăm un pic mai mult în pâine. Pe care o alegi? Tu cu care vrea să începi, Radu? Nu știu, că mă doru capul la toate când le-am deschis. Asta e și ideea. O femeie a scăpat de operație după ce un drum de 5 ore cu autospeciala, cu salvarea, i-a deblocat obstrucția de colon. Băi, nu cred asta. Sumarizat, asta este știrea. O femeie avea probleme cu obstrucție de colon, trebuia să facă o operație, nu a vrut să facă la spitalul respectiv, a zis că vrea să ducă la Brașov, care are niște medici mai buni acolo și a durat 5 ore, a fost plin de gropi și când a ajuns acolo s-a simțit foarte bine. Medicii au consultat, au zis că tranzitul este perfect, nu are niciun fel de problemă, dar au ținut-o sub observație pentru că câteva zile, just in case, în caz de se întâmplă ceva. Acum, problema este când pleacă femeia de acolo și se duce spre casă, nu trece pe același drum cu aceleași gropi? Poate îi revine problema, nu știu, Doamne ferește. Nu, cred că pe drumul spre casă o să scape și de pietrele de la rinichi. Pe bune acum, deci mi se pare incredibil. Ăla e un drum terapeutic. Deci acest drum din Sălaj, acest județ din România, este terapeutic. Eu aș tăia bilete la intrare pe drumul ăla plin de gropi. Doamne, cum arată imaginea aia cu drumul. Doamne. Mi se pare că, efectiv, ne-am tăiat craca de sub picioare. Acum nici măcar nu se mai repară drumurile, pentru că o să vină apare chestia asta cu drumul terapeutic. Drumuri terapeutice. Deci gropile din România n-au nicio legătură cu războiul din Ucraina, n-au nicio legătură cu incompetența, sunt terapeutice. O să facă transporturi cu autocarele ca la mănăstire, știi? Mergem pe drumul terapeutic. O să fie plin de autocare acolo. Exact. O să fie standuri cu mici. O să fie deschise parcări în câmp. Și la intrare și la ieșire câte o farmacie Catena. Exact. Și o să existe și băieții ăia cu protecțiile alea împuțite de centură, cu chestiile false. Și încărcătoare. Așa, și cu cablurile de iPhone la 5 lei. Se știe. Și încărcătoare. Deci, până una alta, mergeți și cumpărați-vă încărcătoare foarte bune de pe gb.ro, cu care își încarcă George în momentul de față și camera. Și o ține în priză. Apropo, această ediție este powered by gb.ro la propriu, adică folosim încărcătorul de pe gb.ro, ăla care e autostock, am la comandă, încărcătorul Ugreen de 45 de W. Aici la IFA Berlin, apropo, cei de la Ugreen au o prezență destul de interesantă și au primit și un premiu aseară pentru unul dintre încărcătoarele lor. Mi s-a părut foarte tare. Au mai venit cu niște nasuri, cu niște chestii noi, să vedem ce mai aducem de pe lei. Deocamdată însă încărcătoarele sunt tot așa, blană bombă, se dezvoltă foarte bine, dar
Nu asta am vrut să îi laud pe cei de la Ugreen acum, pentru că mai avem cel puțin încă 2 meme-uri bune. Hai să vorbim despre Cal și după aia vorbim despre Uber-ul de bodyguards. Da, a doua știre iarăși este De România. niște oameni. Un domn și-a dus calul să-l spele. Dar unde l-a dus să-l spele? Acolo unde avea, bineînțeles, presiune, detergent și era aproape gratis. La o spălătorie auto self-service. Problema este că domnul respectiv, poate a fost bine intenționat, acum nu cred că a făcut-o cu răutate, și-a spălat calul cu detergentul de mașină. Știi, detergentul ăla pe care îl pui ca să dai toate muștele jos și să degreseze tot și să cureți după aia doar cu apă, care e foarte puternic. Vai săracul! El a dat pe calul ăla! L-a periat frumos și probabil i-a dezvoltat o boală de O dermatită. Am înțeles că a fost acuzat, incriminat. Poliția adică segmentul din poliție care se ocupă cu cruzimea animalelor urmează să-l interogheze, să vorbească cu el. Și ce pot să zic? Iarăși, știre de România. Adică... Bine, adevărul că, serios, dacă ții un cal alb, cum faci să-l ții alb? Adică trebuie să-l mai albești din când în când, trebuie să-i dai cu... Bine că nu i-ai dat cu clor. Da, Doamne. este funny, dar în același timp Trist. este tristă știrea asta. Tristă. Hai să sărim repede peste știrea cu calul, pentru că am o știre foarte tare. Cred că am mai vorbit un pic de ea, dar acum încep să apară clipurile. O să vedeți virale pe internet în perioada următoare cu acest serviciu care se numește Book Protectors. Dacă te simți atacat de dușmani, dacă ai probleme cu dușmanii, de acum nu mai avea niciodată probleme cu dușmanii, pentru că poți să-ți angajezi băieții ăștia care se ocupă cu protecție și imaginile mie mi se par spectaculoase de pe internet cum au apărut. Eu te știu tu la ei cum te așteaptă cu duba, cu mașina, poți să ceri mașină blindată, îți duce trollerul până la aeroport, te preiau, te aduc și poți să-ți iei cât vrei tu. Efectiv ții rezervi ca pe Uber și ai proprii tăi polițiști. Poți să-ți faci poliția ta. Mulți dintre ei sunt din trupele activi în poliție sau în trupele speciale și acum, sau sunt proaspăt ieșiți la pensie, dar în Statele Unite polițiștii și agenții au voie să-și ia un al doilea job când sunt în timpul liber. Și practic unii dintre ei asta fac, o protecție pentru oameni care își permit și au nevoie de protecție împotriva dușmanilor. Și cum România au mulți dușmani, eu cred că genul ăsta de serviciu ar fi foarte bun și la noi. Ce zici? Eu zic că este o prostie de tipul America, unde dacă nu poți să pleci tu că asta este și ideea, vezi, într-un aeroport, nu poți să pleci cu pistolul la tine, trebuie să fii escortat până la aeroport cu pistolul. Doar în America ai nevoie de o protecție atât de serioasă, pentru că într-o țară normală, din Europa, unde e destul de greu să-ți faci jos de permis de port armă și să porți armă, nu ai probleme de genul ăsta. Dar într-o țară în care oricine poate să-și cumpere de la supermarket arme, ai probleme de genul ăsta. Nu-i văd sensul acestui serviciu. Radu nu exagerează. În Statele Unite, Walmart vinde arme. Care e Carrefour-ul lor. Ai 18 ani, ai rezidență de Statele Unite, te duci să-ți iei armă. Nu poți să-ți iei muniție în schimb, dar pe aia te duci și o iei din altă parte. Dar poți să-ți iei pistol. Păi, da. Așadar, în momentul ăsta există soluții de felul ăsta, dar eu insist. Eu cred că s-ar putea să fie o soluție interesantă și pentru cei care au dușmani în România. Da, asta cu dușmanii în România e rezolv simplu, că te afișezi pe internet cu ceva mai scump decât au ei și gata, le-ai dat-o. Adică la noi e mai simplu, nu ai nevoie de, știi? Îți cumperi tu mașina aia, ceasul ăla mai tare, lanțul ăla mai gros, portofelul ăla mai plin de bani. Eu cred că în România ar merge serviciul ăsta, dar cu Ninja, ca să aibă săbii. Pe săbii cred că ar fi mai interesant. Nu știu, poate exagerez. Cred că exagerez. Hai, mai avem repede... Serios, acum am fost amândoi. Venim amândoi din Brașov. Asta cu săbile nu e de glumit, că e adevărat. Hai mai bine să te arăt pe fata asta, pentru că avem o știre pentru voi cu nimeni nu mai e în siguranță, i-a zis Radu. În realitate eu aș spune cum să faci bani fără să existi. În imaginile pe care le vedeți avem o super influențăriță de fitness care nu este... Nu e o persoană cunoscută, pentru că persoana asta nu există. Ai pur și simplu o fată foarte frumoasă care îți vorbește foarte convingător uitându-se în cameră despre ce vrei tu și este generată cu Runway. V-am mai vorbit aici despre Runway, v-am mai spus în trecut despre influencer care nu există. Ei bine, acum aș vrea să te uiți la imaginea asta, Radu,
și să-mi spui dacă nu ar fi scris în colțul din dreapta jos a ranului, dacă te-ai fi prins, dacă ai fi văzută pe social media. Ne-am uitat, cred că cel puțin noi doi, la foarte multe variante din astea de video generate de inteligență artificială, încât deja ne dăm seama de unele chestii. Cel mai ușor te uiți la expresia feței, te uiți la lipsa expresivității feței. În momentul ăsta nu are expresivitate, se mișcă doar o parte de jos a gurii și multe Uite-te elemente. cu atenție la ochi. Mișcarea părului, de Uite-te cu exemplu, e atenție la dublată. ochi. Come on, uite-te la ochi. Mie mi se pare că are expresivitate pe ochi. Ochii zâmbesc pe începutul filmării. Se schimbă mimica și gestica. Da, o să fim păcăliți, cu siguranță. În câteva luni de zile o să fim super mega păcăliți și o să credem un video de la A la Z, de la început la final. Eu cred că suntem în punctul în care chiar și noi care vedem chestiile astea toată ziua, aici este la o rezoluție bună, dar dacă îi vedea un pic compresată, un pic blurată și mai mult pe social media, chestia asta te-ar putea păcăli oricând. Oricând. Deci în 2000... Dacă cum merge internetul în Germania, sunt de acord cu tine. Da. M-am îngrăbit să îi felicit după ce am făcut un test de viteză, apropo, la cazare, la hotel. Au început să tragă fibră în multe locuri și acolo am gigabit, doar pe download, pe upload. A durat toată noaptea să urc ceva, iar aici unde înregistrez am limitare la 100 de megabiți la presă. 2024. M-am grăbit, îmi cer scuze internetului, am lăudat prea devreme internetul din Germania. Am crezut că în 2024 au rezolvat în sfârșit. Se trage fibră, dar durează foarte mult aici. Și mai avem încă o știre care ar trebui să ne zbărlească părul pe spinare. Au început să iasă monștri din gheață și monștrii care ies din gheață nu sunt neapărat ceea ce vă imaginați. Nu ies lupi uriași, nu ies mamuți și alte chestii. Ies niște treburi absolut infime care se numesc virus și bacterii. Peste 1700 de virus necunoscuți au fost descoperiți recent în gheață, în permafrostul care se tot topește. V-am mai arătat noi aici bucăți de animale care se găsesc, mai nou au început să se găsească pe măsură ce se topesc tot felul de sulițe, de săbii, de oameni dezghețați, dar lucrul care mi se pare cel mai periculos de la distanță, se face pielea de găină, sunt virusii aia, pentru că unul, cred că l-am și eu. Unul din 1700 l-am și eu pe gât. Și mă râc că e fantastic. Nu cred că l-ai tu, că tu n-ai băut apă rece din ghețar ca Ludacris. Mă, ce-a căutat Ludacris să bea apă rece din ghețar acolo? Vrea să testeze pe el virusii Dar aia? stai un pic, aici... Asta este făcută un pic la mișto, știi? Că Daily Mail nu este cel mai credibil post de știri. Că știi că Ludacris a fost în Alaska și a băut apă, iar chestia asta vine din Himalaya, permafrostul care dă la iveală virusii. Bine, adevărul e că și în Alaska se topește gheața. Ok. Dar există și video de pe undeva. Ia arată-mi. Așa, uite, ăsta era video cu Ludacris și cu apa, cu gheață. Da, ce a trebuit să se ducă până acolo să bea apă din Alaska? A auzit el că cea mai curată apă este aia din ghețar și a venit și el să se bucure, nu știu. Au fi fost pe acolo, prin Alaska, la plimbare. Doamne ferește. Și și-a luat apă din ghețar. Să știi că în locul lui, adică să fi fost în locul lui și aș fi făcut la fel. Că și eu vreau să văd cum este apa aia de ghețar pe care se laudă toți că o îmbuteliază și o vând foarte scump și e foarte bună. Să știi. Și eu aș face la fel. Aș fi foarte tentat. Important e să nu pățească cam poza a doua. Cum au zis băieții de pe internet, că i-a mai crescut o mână. Da, Așa, la capitolul Local News avem o știre importantă din România, că în rest, nu știu ce aș putea să vă mai zic, magazinele vor fi obligate să pună etichete speciale ca să nu mai înșele clienții. Bine, asta cu înșelatul clienților, cu shrinkflation-ul, este doar pentru cei care n-au gramaj la mână, că cu toții ar trebui să ne dăm seama când punem mâna pe un produs că s-a mișorat, deși ei încearcă să ne păcălească cu ambalajul. Legea, documentul care se referă la aceste produse, asta ar trebui să facă, să oblige producătorii să le marcheze, special să scrie că au scăzut cantitatea de produs. Practic, în ritmul ăsta, ciocolata o să ajungă la 40 de grame de la 100, că mai nou de la 80 a coborât la 60. Ideea este că mi se pare că legea asta cu eticheta specială, adică ce înseamnă eticheta aia specială? Ce va scrie pe ea? Cine decide? Producătorul? Decide statul? Că ar trebui să decidă statul. Toți producătorii trebuie să scrie chestia asta, cum se întâmplă la țigări, de exemplu. Toți producătorii de țigări scriu asta pe ele. Nu? Ok.
sau o să rămână la alegerea producătorului să facă treaba asta în funcție de cum dorește el și o să apară acolo o steluță din aia, știi, care de obicei apare cu new și o să scrie new 900 de grame package. Better and, nu știu, more lighter. Ajungi mai acasă, nu-ți mai rup mâinile. Uite, vezi? Am multă ironie astăzi pentru că nu mi-am mers nimic din punct de vedere tehnologie, de la sunet, la video, la orice și sunt supărat azi. Nu, hai Dar să îmi liniștim trece pe Radu. Cred că știu ce au încercat să facă băieții ăștia cu ciocolata. Au concentrat ciocolata în loc de 100 de grame, nu mai ai nevoie de 100 de grame, o să aibă mai puțin zahăr și practic în alea 60 de grame o să ai mai multe ciocolate și mai puțin zahăr. E pentru binele tău. Da. Nu, că zahărul e cea mai ieftină chestie. Zahărul e cea mai ieftină chestie din ciocolată, nu o să fie problema asta. Mergem mai departe. Avem pentru voi câteva vești bune de la sponsorii noștri. Nu dați skip pentru că prima plasare o să vi se pare chiar utilă. Avem vești de la partenerii noștri de la avestor.ro care ne-au rugat să vă spunem că au lansat un produs nou-nouț de la Audeze. Ați auzit de Audeze? V-am mai povestit aici despre Audeze. Au niște căști excepționale pe care Radu a avut șansa să le facă unboxing acolo repede, deoarece eu sunt în deplasare și îmi ronțe unghiile când știu că... Povestește-mi tu despre modelul ăsta. Ce au adus? Audeze, Maxwell se numesc. Există variantă și pentru Xbox sau PlayStation, în cazul în care te interesează. Aceasta este varianta pentru PC, smartphone sau Mac, în caz de ai nevoie de o pereche de căști, wireless, open back, cu planar magnetic. Practic, căștile astea sunt cumva, știi, ai văzut căștile, de fapt, cred că mai ții minte că am văzut pe cineva în aeroport, nu știu mai știu dacă eram amândoi, cu niște căști de vreo 3.000-4.000 de dolari. Cred că un corean. Da. Era foarte... încântat. Uite, că și-a pus căștile la urechi. Tu chiar spuneai că n-ai căști acolo. Deci eu acum vă spun, fiți atenți. Nu mint, nu e cu dedicație pentru Avestor. Dar nu e de la căști. Radu avea probleme de sunet, am stat jumătate de oră să rezolve chestia asta și el avea căștile pe masă. Ia mufează-le pe astea. Zi dacă merg. Dar nu e de la căști, crede-mă. Bine, hai să le punem și pe astea. Au dongle-ul ăsta micuț, pe USB-C, foarte smart. Ok. Pe care o să-l bag acum în telefon, că vorbesc la telefon cu George. Așa. Și o să-mi pun căștile. Da. Doamne, aștia să fie încărcate. Ia să vedem. Astea sunt cumva o pereche de căști diferite față de cu ce te-ai obișnuit de obicei, pentru că avem așa. Avem planar magnetic, 90 de mm, deci avem niște difuzoare la interior de 9 cm în diametru. 9 cm este mult, este de 2,5 ori mai mult decât au căștile normal. E ceva de genul ăsta, difuzorul. Și este zona asta de aici, ele sunt închise pe spate, nu sunt open back, aia este o greșeală pe care am făcut-o la început. În felul ăsta nu o să te audă cei din afară, iar tu nu o să auzi destul de mult de din afară, pentru că izolarea pasivă este foarte bună pe ele. Sunt un pic mai greuță decât o pereche de căști normale, pe de altă parte sunetul este extrem de curat. Mult mai curat de ce ai auzit până acum, datorită faptului că nu sunt căști dinamice și sunt planar magnetic. Sunt wireless, au noise cancelling, au o autonomie fantastică de 80 de ore. George, 80 de ore. Ai auzit? Da. Da, nu, că eu în timp ce zici tu, eu mă uitam și pe site-ul Avestor. Apropo, site-ul este refreshed și văd că au și microfonul ăla extern care arată foarte fain și cu dongle-ul ăsta pe USB-C poți să legi la orice. Văd că mergi și pe PlayStation, pe Xbox, pe toate nebunile. Să ai planar magnetic pentru gaming wireless, e prima oară când aud chestia asta, că nu știu, mi-a scăpat mie ceva, adică e prea tare. S-a ieftinit așa de mult planarul ăla? Planarul oferă în primul rând calitate. Oferă un sunet curat și nedistorsionat, pentru că fiind frecvența la care funcționează vibrația respectivă este mai mică decât la căștile dinamice, mișcarea difuzorului îți oferă claritate mai mare, distorsiuni aproape de zero. Ocazia asta trebuie să îi felicit pe cei de la Avestor care și-au refăcut site-ul. E la fel, tot așa pe dark mode, ei sunt de la început, dar uite ce fain arată, inclusiv cu partea asta de video, foarte fain. Foarte mișto. Uite, vezi, au microfonul ăsta, căștile. Trebuie să testezi microfonul ăsta ca să vedem dacă merg și pentru streaming, pentru ce facem noi aici. S-ar putea să rămâi surprins că merg super ok pentru streaming. Sunt gândite în principal pentru streaming, mai ales datorită autonomiei foarte mare. Fiind
cum ziceam, tehnologie planar magnetic au și consum un pic mai mic de curent decât o pereche de căști cu Dynamic. Okay. De-aia și rezistă atât de mult. Pe de altă parte o să fie o pereche de căști mai confortabile probabil decât ce ai tu până acum, chiar dacă sunt destul de grele, au o construcție extrem de solidă. Aici e un pic de piele, ai oțel. Băi, astea sunt făcute să reziste. Arată bine. Arată bine și sunt sigur că, bine, vin de la Udeze, acum, serios. Și când vorbim despre cei de la Avestor.ro, întotdeauna vorbim despre produse de foarte bună calitate. Nu că suntem noi prieteni și parteneri cu ei, dar pur și simplu acolo te duci ca să-ți iei căști. Iar din ce văd de aici avem un pretendent foarte serios pentru poziția la cele mai bune căști de gaming din 2024, din ce îmi dau eu seama. Cel puțin din design și specificații, cred că suntem acolo. O să mai vedem și altele. Apropo, vă încurajăm ca de fiecare dată că atunci când vă doriți căști noi, să mergeți în showroom-ul lor și să testați. Au zeci de modele, poți să le asculți comparativ și să îți dai seama ce funcționează pentru tine. Dacă vrei să afli mai multe despre Avestor, intră pe Avestor.ro și acolo găsești și căștile despre care ți-am vorbit astăzi. Le mulțumim pentru sponsorizare celor de la Avestor, dar mai am pentru voi încă o chestie care plătește facturile. Avem o promovare pentru cei de la Life in Codes, care e companie românească de consultanță și implementare software, de colaborare și management de task-uri, care organizează anul acesta primul eveniment dedicat evoluției muncii și produselor din ecosistemul Atlassian. Nu știu câți dintre voi știți despre chestia asta, dar e un ecosistem destul de mare, destul de important. Astfel, între 25 și 26 septembrie, Bucureștiul devine centrul inovației în managementul muncii și al proiectelor prin Work Evolution Summit, care se adresează companiilor care se uită spre viitor și doresc să exploreze tendințe precum, evident, inteligența artificială, remote work, lucru la distanță, agile, cyber security și toate oportunitățile pe care acestea le creează. Principalul partener al evenimentului este compania australiană Atlassian, așa cum vă spuneam, un business de mare succes pe plan global, ale căror produse sunt folosite de 83% din companiile listate în top Fortune 500 și de lideri în inovație precum Mercedes, HubSpot, Reddit, Canva, Tesla, NASA. Cel mai cunoscut produs al lor este Jira, însă au o suită de produse pentru orice echipă care se integrează ușor și care au multe capabilități AI. Ceva foarte interesant la care lucrează e conceptul de agenți AI, care pot sugera acțiuni și prelua task-uri repetitive într-o echipă. Pentru prima dată, Atlassian vine în România și aduce un speaker român, pe Alex Niță, Solutions Engineer la Atlassian. Alte highlights de la summit vor fi keynote-ul lui Marian Andrei, apropo, despre AI, chat cu Cosmin Curti-Căpean, CEO la Effector, VP Tech Angels România, studii de caz de la companii precum UiPath sau Fan Courier, workshop-uri practice pe produse și soluții, foarte mult networking și cu siguranță un party o să fie acolo. Dacă ești așadar C-level, CEO, CIO, CTO, director de IT, project manager și vrei să vezi încotro se îndreaptă viitorul muncii, ce poți să faci cu AI în momentul ăsta? Vrei să vezi soluții concrete despre cum să ai mai multă vizibilitate asupra proiectelor și obiectivelor companiei, cum să-ți automatizezi procesele și cum să găsești mai repede informația de care ai nevoie pentru a lua decizii potrivite și pentru a satisface clienții. Acesta este evenimentul pentru tine, așa spune textul de promovare. Pentru bilete la Life in Codes, intră pe lifeincodes.com. Acolo poți să afli mai multe, încă o dată poți să vezi toți speakerii și poți să te înregistrezi pentru evenimentul care se derulează la București între 25 și 26 septembrie 2024. Un alt produs important pe care vi recomandăm ca de obicei, măcar o dată pe lună, este un VPN, așa cum avem nevoie și noi aici în Berlin și ca de obicei avem un deal foarte bun de la Surfshark VPN, care îți oferă 4 luni extra de fiecare dată când îți iei abonamentul pe 2 ani, care îți oferă atât de multe beneficii încât niciodată nu apucăm să le spunem pe toate de fiecare dată când vi-l prezentăm. Este un VPN care funcționează pe orice device, absolut orice device, indiferent că ai Mac, că ai Android, că ai Windows, că ai iOS, orice, funcționează chiar pe orice și chiar și eu îl folosesc pentru că altfel, la cât de mult am călătorit în ultima vreme, de multe ori aveam situații, să zicem așa, complicate cu Wi-Fi-urile sau cu conectivitatea. Dacă apeși pe linkul din descrierea acestui video, te vei duce către deal-ul pe numele meu, care îți oferă fix chestia asta. Ai Surfshark Starter la 2,09€ sau versiunea asta Surfshark One, care la 2,59€ îți oferă aceste 4 luni în plus, oricum ai 4 luni în plus pe fiecare din variante, dar asta este cea mai populară și cea mai echilibrată dintre ele. Radu, ce pot oamenii să-și ia în afară de VPN și ad blocker și cookie pop-up blocker
cu Surfshark One. Poți să-și în primul rând foarte multe filme de pe platformele de streaming care nu sunt disponibile la noi în țară sau să vadă catalogul de filme, de exemplu, de pe Netflix din Germania, în caz că ai, nu știu, alte preferințe. Poți, de exemplu, atunci când mergi la hotel și îți blochează ăștia FTP-ul, să te conectezi la VPN și să urci pe FTP în continuare, că se mai întâmplă. Și noi pățim chestia asta destul de des și este o chestie, se pare, comună la hoteluri să se oprească FTP-ul, de parcă eu aș vrea să, nu știu, am vreun fetiș și mă duc la hoteluri să uploadez foarte multe fișiere doar ca să le strig lor banda. Exact. La urmă, de-aia plătești internetul la hotel. Mi se pare că limitările astea în 2024 sunt de prost gust, efectiv. E important de reținut că Surfshark are servere speciale adaptate pentru peer-to-peer sau pentru FTP. Dacă vrei să faci chestia asta, când intri în aplicație, trebuie doar să le spui lucrul ăsta și o să te pună pe un server rapid. Practic, Surfshark este varianta all-in-one pe care poți să o folosești în primul rând pe toate dispozitivele tale, nu doar pe laptop. Adică îți instalezi programul ăsta pe ce telefon sau laptop sau tabletă sau desktop ai tu și îl folosești sub același abonament. Asta e partea mișto. Partea și mai mișto este că nu te întreabă pe câte device-uri vrei să-l pui. Da, corect. Poți să-l pui pe oricâte device-uri vrei, atâta vreme cât mi se pare că trebuie să fii logat cu același cont și să fii cumva într-o arie destul de similară. Că dacă ai un laptop în Statele Unite și unul în Canada, nu cred că o să meargă. Corect. Ultima chestie pe care vreau să mai spun este că de când am început să recomandăm Surfshark VPN, la început vă spuneam că la prețul unei cafele, acum la prețul unei cafele îți iei 2 luni, de când cu inflația. Mă uitam aici într-o cafenea, Radu, m-am dus să-mi iau o cafea și astăzi chiar trebuie să beau un suc de portocale din cauza acestei viroze, acestui carcalete pe care le-am în gât. Și era scris prețul 4 euro, tăiat și am mai pus un 5 peste. Deci în ultima perioadă, de când au făcut afișele, le-au modificat și au mai pus încă un 5. Tu înțelegi? Okay. Deci 4,50 euro un fresh de portocale. Asta este prețul de târg. Știu și ei. Asta e un pic bun. Am intrat 10 străini azi dimineața până la ora 7. Deci clar e ceva. Hai să punem în prețul. În târg e mai scump. Știi? În târg e 6 euro cafeaua. Nu, da, zic la cafenea. Că ăștia se uită la trafic și ăștia vorbesc străineză la ora 7 dimineața, e clar că avem un aflux de turiști, schimbă prețul, le punem 5 euro astăzi și mâine și poimine. Bine, hai că v-am zis despre sponsorii noștri, nu ne mai rămâne decât să vă spunem de Sugar Daddy, gv.ro. De unde ții încărcătorul la rapid și cablul ăla de 2 metri pe care te să le ai cu tine tot Eu timpul. l-am aici, camera merge pe cablul ăla de 2 metri și pe încărcătorul de 45 de W care e la precomandă. Dar mai avem încărcătoare foarte bune de 20 de W și de 30 de W, dacă nu greșesc. Și am văzut, apropo, vreau să vă spun, s-a întâmplat ceva fantastic în ultima săptămână, nu o să vină să credeți, este sold out. Doapele de urechi au fost sold out în 2 zile jumate, astea negre s-au terminat și pentru lucrul ăsta vreau să vă mulțumim, sunteți foarte, foarte tari, ne bucurăm că ați avut încredere în noi, pentru că astea pe negru sunt doar la precomandă. Mai avem câteva bucăți pe alb, dacă dai pe alb o să vezi că mai sunt, am văzut că oamenii au început să-și ia și pe alb. Acum, sincer, între noi fie vorba, sunt aceeași chestie și de multe ori eu folosesc acum niște chestii care nici măcar nu sunt negre, adică am depășit faza asta cu culorile. Vă puteți lua pe alb sau vă vând un pont, dacă vreți neapărat negre, am luat mult mai multe negre, sunt pe drum încoace, așteptăm să iasă din vamă în 2-3 zile și o să refacem stocul la varianta pe negru plus un model nou. Mai avem și alte căști însă în stoc. Astea sunt cele mai accesibile. Am vrut să avem și un produs foarte ieftin, de o calitate decentă. Da? Deci nu sunt extraordinare, nu sunt premium, nu sunt luxury. Dacă vrei luxury, avem Meze 109 Pro, avem Lyric, avem căști de 2-3 mii de euro. Da? Deci avem căști adevărate, avem aceste 99 Classic, ca la 1399 sunt mai bune decât căști de 500-600 de euro. Avem căști foarte bune pe site, dar avem și alternativa asta de căști pe care să nu te doare inima dacă le pierzi. Da? Așa că aruncă un ochi pe gb.ro dacă vrei niște căști de bună calitate, nu doar încărcătoare și cabluri. Ca de obicei avem și produse Ledger, toate portofelele de la Ledger la prima mână poți să le iei de la noi. Da? Mi-am făcut datoria și față de Sugar Daddy. Vă mai zic repede despre winwin.fit, de unde ne luăm batoane proteice și nu ne deranjează foamea. Weekendul ăsta Lorena este împreună cu Ioana, sunt la Sense for Fit Summit, unde v-am dat și eu niște invitații, pentru că v-ați înscris în număr atât de mare, mă bucur că le-a plăcut oamenilor postarea mea din aeroport de pe bandă. L-am impresionat și pe Florin Cușbă, care a zis că puteam să mă odihnesc. Adevărul că am un pic de febră musculară după antrenamentele de săptămâna asta, dar
Am vrut să-mi iasă pașii. Anyway, avem batoane proteice, așadar, pe winwin.fit. Lorena le testează pe oameni, adică pe noi. Noi le-am mai gustat aici în studio. Vă încurajăm să aruncați o privire acolo. Are și un pic de echipament, inclusiv sticle de apă și așa mai departe. Sunt o mulțime de produse bune acolo, inclusiv proteina vegană, care e foarte apreciată, și vă încurajez să vă uitați la amestecurile proteice pentru clătite. Clătite și pancakes foarte, foarte bune. Nu știu că mai sunt pe stoc, dar alea întotdeauna sunt foarte bune. N-ai lăsat, niciun baton n-ai lăsat pe ei. Sper măcar că le-ai luat cu tine și te bucuri tu de ele. Că aici nu sunt în studio, nu? Le-am căutat. Mergem mai departe? Hai să vorbim despre cele mai importante lansări de la IFA Berlin 2024. Dacă folosiți desfășurătorul din descriere, asta este partea care ne interesează cel mai mult. Cea mai tare chestie pe care am văzut-o aici este din categoria nimeni nimic, Honor. Hai să vedem dacă un pliabil rezistă un sfert de oră în mașina de spălat. What? Cum adică? Tu ai văzut imaginile alea cu Honor Magic V3 în mașina de spălat rufe? Ciclu de 15 minute, cuvă metalică. Nu credeam că există așa ceva. Am făcut un clip, sper să apuce Daniel să-l fi montat până la Curiosity, pentru că după ce am văzut imagini... Nu cred așa ceva. Deci stai, că tu ai văzut clipul ăsta sau ai văzut imagine la Eu am văzut clipul. târg? Ăsta este un ciclu de spălare de 15 minute într-o mașină de spălat rufe în care au băgat telefonul fără nimic altceva. Au băgat un Honor Magic V3. Bă, dar din ce este, mă, telefonul ăsta? Are IPX8. Faza care este că nu are doar IPX8. Cei de la Honor s-au ambiționat atât de tare. Și AI. Da, asta cu AI. Bă, apropo, nu au abuzat de AI. O să vorbim despre chestia asta. Dar telefonul ăsta funcționează după un ciclu de spălare de 15 minute. Faza care e? Că în timpul evenimentului, CEO-ul de la Honor a mai făcut o chestie cu telefonul. Ce crezi că a făcut? I-a dat drumul din mână. Și știi cu cine stai de vorbă aici, nu m-am putut abține și m-am dus la ei și le-am cerut să mă lase și pe mine să-l dau de pământ. Cât crezi că mi-au luat să-i conving? O oră. Pentru că n-a vrut să-mi dea telefoanele din stand, că a zis că în cazul în care totuși se strică unul, să nu distrugem așa. Și până la urmă am făcut rost de un telefon din zona asta de PR. Așa că am reușit cu Q cu Vai, cu mare insistență, am așteptat să termine tot evenimentul când aproape toată lumea plecase, am obținut telefonul și l-am scăpat din mână intenționat de 2 ori, iar a doua oară mi-a picat cu fața în jos pe o suprafață tare. Inițial m-au rugat să-l scap pe mochetă și am spus nu, o să-l scap dincoace. Și l-am scăpat pe o suprafață de lemn tare cu margini metalice. Și m-au lăsat. Și era toată lumea stresată în spatele camerei. Dacă i-ați fi văzut, eu unul mă distram foarte trec. Eu am mai făcut prostii din astea, știu cum e, dar când mi-am dat seama după aia că mă jucam cu un telefon de 2000 de euro și l-am scăpat intenționat de 2 ori pe pământ, am transpirat instantaneu. Nu știu cum. Deci, știi senzația când transpiri instantaneu? Eu am transpirat de 2 ori instantaneu. E o experiență chestia asta, așa că uitați-vă la clipul de aici de pe canal, pentru că eu cred că merită. V-am arătat așadar ce înseamnă drop test cu cel mai avansat telefon de pe piață în 2024 pe 6 septembrie. Suntem de acord? Tu de obicei n-ai obiceiul din astea de scăpat, de lovit din mână. Radu, eu mi-am făcut o carieră din a strica device-uri și de a face drop testuri. Emisiunea aia la televizor, din ce crezi că trăia? Am făcut salate pe tabletă, am scăpat chestii, am jucat ping-pong cu tabletele. Dar au fost, cum să zic, subtile chestiile astea, chestii normale, adică nu te duci să le distrugi. Da, dar de fiecare am emoții. Pentru că se poate întâmpla. Am avut situații în care au zis că nu are cum să strice și l-am stricat. Spre exemplu, Vlad nu s-a putut abține ieri și a scăpat o bilă metalică pe un telefon. O bilă. Telefonul a supraviețuit. Adică în târg vedem chestii de genul ăsta, se întâmplă. Sunt tot felul de demo-uri de rezistență, vin companii cu tot felul de tehnologii și de produse. Însă, hai să vă spunem foarte repede de ce e interesant telefonul ăsta. În clipul pe care l-am făcut, am intrat mai mult în detalii. Dincolo de specificațiile tehnice, Honor Magic V3 este cel mai avansat pliabil de pe piață, pentru că are cel mai nou procesor, cea mai mare memorie, cel mai bun ecran și este cel mai subțire dintre toate. Este și foarte ușor, practic e mai subțire decât un iPhone 15 Pro Max și mai ușor decât el, deși are 2 ecrane, unul pe exterior și încă unul mare la interior cu toate specificațiile pe care le aștepți de la un telefon ultramodern. Încă o dată, merită să vezi clipul dedicat lui.
iar cei de la Honor au mai lansat 2 produse, o tabletă care ei au spus Magic Pad 2 de 12,3 inch, care, hai să zicem că ea a fost deja arătată, noi abia acum am văzut-o prima dată. E o tabletă care vine cu 8 sau 16 GB de RAM, cu un Snapdragon 8S Gen 3 și o baterie de 10.000, Radu. Baterie de 10.000 de mAh care se încarcă la 66 de W. Este o tabletă care poate fi de entertainment sau de productivitate, cu ecran cu high refresh rate. Au arătat-o aici în târg împreună cu tastatură externă și cu pen. Și penul acela funcționează foarte fain. Ai aceeași senzație ca pe iPad Pro, între noi fie vorba. Pe un ecran OLED, chestia asta arată foarte bine, ne-am jucat un pic. Are și acest PVM dimming foarte bun. Deci este un produs de foarte bună calitate, însă mai tare și mai tare mi s-a părut laptopul. Acest Magic Book Art 14, despre care am postat, care e cea mai virală chestie pe TikTok și pe Instagram și am văzut că s-a viralizat, pentru că acest laptop, Radu, are cea mai tare cameră web pe care am văzut-o până acum pe un device de tip laptop. Asta e camera. O scos de acolo și o prins acolo. Și așa ai la dispoziție un ecran cu cel mai mare screen-to-body ratio ever. 99% spune Honor, 2 mm este bezelul, dacă îți vine să crezi, și camera este reversibilă, se prinde magnetic cu 4 pini. Uite și tu. Cât de tare e chestia asta? USB 2.0, 1080p, sună ok, e micuță, intră în laptop. Despre asta vorbim. Perfect. 1080p și aici te-am întrebat, uite Radu, uite că se poate 1080p. L-am tagat pe TechGuru, încă nu mi-a dat accept. Da, este totuși cameră detașabilă, nu este integrată. Da, și o bagi acolo în laptop la loc și o scoți doar când ai nevoie de ea. Prea tare. E foarte tare chestia asta. Și dacă o pierzi? Dacă o pierzi, îți iei alta. Dar se prinde magnetic, e foarte greu să o pierzi, hai să fim serioși. Și tot laptopul ăla are 1 kg. Păi are 1 kg chestia aia, tu înțelegi? 14 inch, ecran de 14 inch, foarte mișto. Mai am și alte postări pe care ți le-am arătat, inclusiv husa asta de iPhone. Pentru care iPhone este husa asta pe care am arătat-o pe Insta, Radu? 16 Pro Max, care are o chestie decupată în husă. Uite, producătorul ăsta a arătat o husă nouă, în care telefonul meu încape, dar mai avea un pic de joc. Și am zis, nu e de 15 Pro Max. Zicea, scuze, am greșit, nu e de 15 Pro Max. E de telefonul care se lansează săptămâna viitoare. Adică 16? Da, 16 Pro Max. Și are o chestie decupată, vezi, are un pic de spațiu, un pic mai larg acolo jos și pe cant are o chestie decupată. Deci se pare că... Da, e butonul ăla de capture nou cu care vine Apple. Da. Butonul pentru cameră foto dedicat. Iată, acolo e gaura pentru butonul dedicat de cameră. Deci, ca de obicei, husele sunt pregătite înainte de lansarea iPhone-ului. La ceasul ăla deșteptător vă las să-l descoperiți pe Instagram. Îl descoperiți voi acolo ce știe să facă. V-am mai arătat niște baterii externe. Am nevoie de părerea voastră dacă merită importate sau nu. Mie mi se pare spectaculoase, dar sunt și destul de valoroase. Mai postez chestii și pe TikTok. O mică parte din lucrurile pe care o să le filmez aici, cred că o să le punem și pe YouTube. O să încercăm să aducem doar lucrurile cu adevărat importante. Așadar, urmărește-ne de la IFA Berlin 2024 și pe social media. Uite cum ți apare pe TikTok când dai căutare. George Bunici oficial. Official. Dar e official de la adăugat de Google. Da. O știi pe asta cu lichidele non-newtoniene? Da, o știu. I-am băgat și... Mișto experimente de fizică. Da, și i-am băgat și degețelul lui Vlad acolo. Și i-am dat și lui un deget. Da. S-a panicat, Nu s-a panicat mult. Nu mult. E tare. Întotdeauna găsim chestii distractive aici. Da. Au reușit să pună chestia aia într-o formă de husă de telefon. Da, bineînțeles. Mai nou ne-au arătat inclusiv... Uite, deci ciocanul ăsta, chiar dacă arată el portocaliu așa, are metal în el. Da? Este un ciocan... Da, se vede. Uite cum reacționează la lovitură această plastilină, să zicem, acest gu. Mai nou, ci că substanța asta este folosită și în mănuși și în echipament de moto. Da, am auzit și eu, dar că... Da. Încearcă oamenii să schimbe cumva și perspectiva
de siguranță la capitolul moto. Că am înțeles că gecile și protecțiile de genunchi și de cotiere sunt puse cam aiure acolo. Sunt puse cam la mișto în momentul de față în echipamentul de moto, pentru că atunci când o să cazi, cu siguranță îți rup ceva. Adică nu te protejează așa cum ar trebui să te protejeze, ci cumva te protejează mai degrabă de julituri și de zgârieturi. Da, așa este. Cel mai nasol e că nu te va proteja de cei care deschid ușile din neatenție. Din experiența mea, eu am luat o ușă în picior acum ceva timp din cauza unui taximetrist care s-a hotărât să facă stație în mijlocul drumului. Și mi-a intrat fix cantul ușii în pulpă și aproape mi s-a desprins pielea de pe picior, dar nu mi s-a desprins. Am păstrat-o, a rămas acolo. Da, e cam piele de găină, gata. Și tu știi că după toată chestia asta, taximetristul a dat vina pe client și a plecat. Deși el este răspunzător pentru locul unde se oprește și când se deschid ușile mașinii, nu clientul. Da, tot timpul dau vina pe client. Da. Anyway, m-am dus și mi-am văzut de sănătate că știam clar că n-aveam cu cine. Mergem mai departe? Acum avem și alte lansări, pentru că suntem abia în prima zi, deci eu înregistrez vineri și abia astăzi s-a deschis oficial târgul. Ieri a fost zi să zicem așa, zi de presă. Așa că multe din evenimentele de la IFA Berlin 2024, nu o să vine să credeți, le urmărește Radu Neagu de la distanță, care are capacitatea fizică de a vedea mult mai multe decât mine. Așa că te las pe tine să-mi spui ce ai văzut la Lenovo, Radu. Am citit, cred că 100 de știri doar aseară, fără să mă obosesc despre IFA 2024. Apropo, știi că face 100 de ani, nu? Exact. Este o ocazie specială. E ceva show pe acolo? Se dă ceva pe gratis? Că fac 100 de ani, nu? Zi după. E o aniversare, să zicem așa, e un centenar interesant, frumos, dar din punct de vedere efectiv al târgului am câteva observații, o să ți le zic după. Hai să vorbim despre Lenovo. Lenovo a făcut, știi că anul trecut a avut un laptop cu ecran transparent. Era interesant, era simpatic, era drăguț. Anul ăsta are un laptop al cărui ecran se rotește. Parcă am mai văzut Singur. asta. Singur. Se rotește singur. Da, am mai văzut asta cu vreo 20 de ani, pentru că așa, astea erau primele laptopuri cu touchscreen, apropo, cu 20 de ani, așa se rotea ecranul, ăsta era mecanismul. Dar ăsta se rotește singur. Îl pui pe masă, apeși pe buton, se deschide și se rotește singur să arate ecranul celor care stau în fața ta în cazul în care faci, de exemplu, o prezentare de genul ăsta. Te urmărește cu camera și cu tot pe ecran. Cum înțeleg. Și când te-ai așezat, frumos, își înclină singur ecranul. Dacă te uiți strâmb la el, se încruntă și el la tine și se închide când îi se descarcă bateria. Wow. Acum șefii te pot urmări în timp real. Ăsta e laptop cu PTZ. Este ceva, într-adevăr, foarte spectaculos. Yes. Este super spectaculos. Trebuie să ai foarte mare grijă cu el, cred, pentru că niște motoare destul de micuți acolo, știi? Șocuri, lovituri, chestii de genul ăsta. Dar trebuie să o spunem și pe adevărul ei pe nume, că mi se pare cam inutilă funcția asta. Dacă faci multe prezentări, Dacă vrei să atragi ochii și urechile și să te dai mare pe social media, good job. da, Perfect job. așa e. Dacă vrei să faci multe prezentări și multe chestii de genul ăsta, ai oricum. Toate camerele care au face tracking, funcția de face tracking văd că nu prinde nicăieri. Au fost camerele de la Logitech acum vreo 10 ani, dacă nu chiar mai mult. Au mai venit și alți producători cu tehnologie de genul ăsta. Acum o fac telefoanele, dacă nu mă înșel, o fac în mod automat. iPad-ul o face el în mod automat, folosește partea de cameră wide. Gimbal-urile fac chestia asta, conectivitate cu telefonul, dar n-am văzut pe nimeni să o folosească cu adevărat. N-am văzut o filmare în care să mute camera după tine. Cred că s-ar putea ca această mișcare mecanică să ajute, pentru că de cele mai multe ori reîncadrarea pe multe camere web se face din senzor și atunci pierzi în calitate. Dacă se va mișca acest capac, mișcându-se camera fizic, ca să te urmărească, poate va păstra mai multă calitate. Dar mă întorc la întrebarea veșnică. Ce fel de webcam are acest laptop? Ce rezoluție are? Pentru că dacă au pus motorașul ăsta atât de scump și de valoros și au pus iarăși o cameră proastă, și serios acum, Lenovo încă trebuie... Probabil 1080. În 1080 trist. La cât de mult a avansat tehnologia asta de avem camere 4K pe telefoane de atât de multă vreme, vreau să văd camere 4K pe laptopuri.
Cine-i cu mine? Bă, scrieți 4K la comentarii, pentru algoritm, evident. Scrieți 4K la comentarii, vrem camere web 4K. 4K, mâinile sus. Să se dea câte un... Mâinile sus, cine vrea camere 4K. Și nu neapărat pentru că aș vrea să fac eu videoconferință în 4K, ci pentru că atunci când fac videoconferințe sau fac streaming, să aibă din ce să facă crop când se mișcă după mine. Pentru că dacă aș avea 4K, aș putea să mă mișc, uite, așa, de jur împrejur și să păstreze rezoluție Full HD de bună calitate, pentru că ar avea destui pixeli. Dar dacă e un senzor mic, n-ai cu cine. N-ai cu cine. Îți trebuie pixel ca să poți să obții acea încadratură corectă. Următoarea știre pe care vrem să vă prezentăm, doamnelor și domnilor, DJI mai face o dronă. Nu știu dacă vă trebuia chestia asta în mod special, dar DJI încearcă încă o dronă miniaturizată de $199. Practic e genul de dronă pe care te să o scoți din buzunar și să-ți facă, nu știu, un fel de selfie. E o chestie pe care n-am înțeles-o niciodată. Am mai văzut lucrul ăsta, dar nu m-a prins. Pe mine încă nu m-a prins chestia asta cu... Uite, am avut inclusiv acel de DJI Spark atunci când a apărut și totuși nu m-a prins. Între timp au mai apărut Mavic Mini și alte produse de felul ăsta. Ei bine, acum cei de la DJI încearcă cu acest palm drone, să spunem, o dronă care să încapă în palmă, care să-ți facă dronii, Circle, Rocket, Spotlight, Helix și Boomerang. Sunt chestii pe care probabil le-ai mai văzut în aplicația DJI dacă ai deja un Mavic sau una dintre variantele Mini și te va ajuta să faci chestii mai degrabă pentru social media. Camera suportă, evident, 4K, dar pe un senzor mic, cu mișcări minime de cameră, însă fiind atât de compactă, e mai degrabă despre portabilitate la această cameră. Da, ideea celor de la DJI nu cred că este, zicem, problematică. Ei încearcă să meargă și pe o segment de piață mai, cum să zic, în zona de $500-600 plus, o duc foarte bine. Acolo momentan n-au competiție. Dacă nu cumva se hotărăște Statele Unite să-i baneze și pe ei, pentru că am înțeles că există discuții pe tema Sunt asta. banați în foarte multe locuri. Dar ei încearcă în primul rând să facă un produs extrem de consumer, pe care să-l cumperi din magazin, să zici, $200, $1000, nu e chiar atât de mult, îl iau ca jucărie pentru copii, știi? Exact. Camera se numește DJI Neo, deja este pusă la vânzare în Germania la €199. Ne așteptăm probabil să vină destul de repede și pe la noi. 135 de grame și poți să o returnezi în 14 zile dacă vacanța a fost nereușită. Are și o variantă combo, dacă vrei să o controlezi altfel decât cu aplicația de pe telefon și vrei un joystick și 2 baterii în plus, are o variantă Flymore Combo la 349, am găsit-o. O singură baterie, €39. Nu e rău. Nu. Da, e micuță, e simpatică. Poți să-ți iei ca, nu știu, drona de backup, asta pentru cei care au drona deja, sau dacă ești începător, cred că e mai utilă decât o dronă normală, că are și protecțiile astea de elici destul de serioase. Da. Este compatibilă și cu Google și aia de la ei, dacă vrei să-i folosești pentru așa ceva. Cam asta este drona. Încă o dată, mi se pare o dronă ok pentru vacanțe, pentru câteva poze rapide, fără să ocupe prea mult spațiu. Practic, cea mai importantă limitare pe care avem mai nou în vacanțe este că tot mai mulți dintre noi, nu știu dacă și voi, dar eu, spre exemplu, cred că știu că și Radu, călătorim mai mult cu rucsacul decât cu bagaj de cabină sau de cală. Asta pentru a ține costurile sub control, dar și pentru peace of mind, să nu ne mai rătăcească ăștia bagajele prin aeroporturi, că pe toate aeroporturile se plâng că nu găsesc oameni care să manipuleze bagajele și ne mai plângem că vin roboții să ne ia munca. Asta e o muncă pe care nu o vrea nimeni, spre exemplu. Înțeleg și de ce. Este o muncă deloc ușoară și chiar înțeleg de ce. Mergem mai departe. Hai să vă mai arătăm un încărcător interesant. Noi vindem încărcătoare interesante, dar niciunul dintre ele nu este cu tracker. Și acum, cum faci să-ți găsești încărcătorul când l-ai rătăcit? Îi pui un chip în el. Hey Siri, find my plug bug. Auzi? E un încărcător de Cum sună USB-C asta, cu 2 plug porturi bug? la 50 de W. Hai să zicem despre tehnologia din încărcătorul ăsta. În teorie nu e nimic special, doar este un încărcător decent cu 2 porturi care dă 50 de W. Are și versiune de 4 porturi, costă 20 de W. Și ce vă putem spune despre el este că are tehnologie de la Apple. Practic, cei de la Apple au început să ofere această tehnologie a lor de AirTag, care poate fi integrată în ce în ce mai multe produse. No, și e foarte simplu să-l găsești, îl cauți cu Find My, cu aplicația de pe un iPhone 6 sau generații mai noi. Și l-ai găsit. Unde mi-am pus încărcătorul? Întotdeauna când uiți. Și mai are o chestie, mai are un avantaj. Faptul că te atenționează când îl lași în urmă. La fel cum se întâmplă cu toate device-urile care au AirTag-uri, când se îndepărtează de tine, pac, poți să dai seama.
cât te atenționează notificarea. Asta e mișto. Să știi că să-ți aduci aminte în ce priză, la ce cafenea l-ai uitat, nu? Mm-hmm. Nu, asta este de efectiv să nu-l uiți la hotel, să țipe după tine. Bineînțeles. Știi? Dar acum, no offense. Puteți să-l facă și un pic mai frumos? De acord. Dacă îl făcea cu o tehnologie GAN, dacă îl făcea cu GAN era mai bine. Dar arată bine. Ne mutăm pe teritoriul lui Radu acum, pentru că mai avem anunțuri de hardware. Avem un laptop nou de la Dell, avem un XPS 13, care se pare că nu mai vine cu Snapdragon, cum se tot zvonea? Nu, vine cu varianta Core Ultra 200, Lunar Lake-ul, variantele nouă de la Intel, despre care au apărut foarte multe detalii săptămâna asta. Și se pare că ar avea o baterie care ar trebui să aibă autonomie de 30 de W pe playback-ul de video. Adică acolo unde se mândresc cam toate laptopurile cu cea mai bună autonomie. 30 de ore? Bă, da, serios. 30 de ore, pardon. Ok. 30 de ore pentru un laptop de 13,4 inch, care vine și în varianta OLED, desigur. Asta e pe varianta Full HD+. Și vine cu un Core Ultra 9, 32 de GB de RAM, 4 TB de stocare și 2 porturi Thunderbolt USB-C. Și cântărește fabuloasa greutate de 1,17 kg. Deci ne-am întors cu laptopurile într-o zonă sustenabilă, în jurul kilogramului acolo. Da. Nu-i rău, mă bucur. Deci asta le face mult mai portabile. Încă o dată, fiecare gram contează mai nou pentru cei care călătoresc. Laptopul este pentru cineva care călătorește și să ai un laptop de 1 kg ajută că limita la bagajul de mână e de 8 kg. De-aia au fost atât de populare laptopurile de la Lenovo, cele X1 Carbon, dacă mai ții minte, care erau dintre cele mai ușoare. După aia LG Gremu, care a venit în variante destul de... adică a venit în variante foarte ușoare la momentul respectiv, era 16 inch, când era 1,3 sau 4 kg, era ceva fabulos. Da, și într-adevăr contează că e o chestie să cari o chestie de genul ăsta pe masă, să mai vii și cu încărcătorul, care apropo, nu știu dacă știi cât e un încărcător pentru un laptop de genul ăsta, adică numai chestia asta are 250 de grame. Într-adevăr, ai mai puțină putere pentru că este mai subțire. Nu este un laptop de gaming, să spun așa, dar băi, își face treaba. Adică cam faci destul de multe chestii cu laptopurile generațiile noi. Dacă tot vorbim despre laptopuri cu Lunar Lake, Asus are laptopuri noi-nouțe cu Lunar Lake. Avem mai multe modele. ZenBook S14, avem VivoBook S14, VivoBook 14 și 16 în variantă Flip și un ExpertBook P5, care fiecare dintre ele are Core Ultra 7 și costă între 1000 și 1500 de dolari sau de euro în funcție de piață și sunt deja la precomandă în varianta ZenBook de la Asus. Care e diferența, Radu, față de generațiile anterioare? De ce ar să mă intereseze un laptop cu Core Ultra 7 în 2024 și 2025? Core Ultra 7, seria a doua. În primul rând, consumul foarte redus de curent, pentru că ăsta concurează cumva cot la cot cu procesoarele de la Snapdragon și Intel și-a dat seama, băi, nu mai punem procesoare super hardcore pe laptopurile, mai ales astea subțiri, pentru că n-are rost. Efectiv, ne tăiem craca. Trebuie să concurăm. Ei se chinuie de foarte multă vreme să concureze cu industria telefonilor și să vină cu procesoare cu consum mai redus de energie și cu performanță suficientă, nu neapărat cea mai bună, dar în așa fel încât să te țină bateria la ele, că asta te interesează. Procesoarele noi, uite și tu, deja sunt gândite efectiv în 8 core, 8 nuclee, NPU-uri dedicate, plus GPU dedicat. Asta seamănă mai degrabă cu un procesor de laptop, smartphone, de tabletă. Pe mine mă sperie când văd specificația cu V în coadă acolo, că zici că sunt volți, dar nu e volți, e 226V. Da, ai totuși un 17W de bază și maxim 37 de W, e încă puternic. E încă procesor puternic asta. Am încărcătorul perfect pentru el, de pe gb.ro, pe 45 de W. Cred că are nevoie de mai mult. În Pe la 37 de W să dă 45. 37 de W consumul procesorului, dar el trebuie să tragă 65, trebuie să mai alimenteze și display-ul, să-ți încarce și bateria în același timp, să alimenteze și laptopul în același timp. Dar nu o să-i dai forjă non-stop. Dacă te uiți doar la film, o să-l încarce. Las că aducem încărcătoare.
Exact, dacă duci la film o să încarci. Aducem încărcătoare mai puternice. Avem pe drum. Dar important este că avem așadar laptopuri din ce în ce mai performante și 2024 oamenii încă sunt interesați de laptopuri. Care e diferența însă între ZenBook, VivoBook și ExpertBook? Încă o dată, pentru că tu ești unul dintre oamenii care înțeleg diferența dintre ele pentru cei care se uită la Curiosity. Păi sunt serii diferite pentru, în primul rând, dimensiune și greutate. Avem variante de 13, de 14 și de 16 inch. Uite, ExpertBook-ul, de exemplu, este un pic mai puternic. VivoBook cu 14-16 o să aibă o configurație un pic mai scăzută la nivel de procesor. Și asta vine cu varianta de Arc Graphics. Procesoarele sunt cam la fel la asta, văd că 7.5, există și varianta cu Ultra 9. Așa. Sunt și convertibile VivoBook-urile, pot fi întoarse, adică au și componenta asta de Ultrabook convertibil. ZenBook-urile rămân la format mai degrabă de laptop. Ia, nu descrisesem Flip-ul. Flip-ul este convertibil e tabletă de practic 3 în 1. Și tabletă și tabletă grafică și laptop, presenter, face de toate. Asta îl pui cu tastatura în jos și pui ecranul către cei care se uită la tine. Mm-hmm. Foarte tare. Evident, toate vin cu... Toate sunt cu Copilot. Toată lumea cu Copilot. Există. Toată lumea e pe Copilot. Asus are și un mini PC, apropo, lansat la IFA, care are buton de Copilot pe el. Pe bune. Buton fizic. E un mini computer și buton în față. Copilot. Păi... Dacă ți-l pui în spatele monitorului, cum îi dai comanda? Bagi mâna așa? Da, adică nu înțeleg care-i treaba. Adică de ce ai pune asta pe un sistem, buton din asta? Poate le dă bani niște bani Microsoft? Gata, am înțeles. Acum înțeleg. Credeam că mi-a scăpat ceva. Hai să vă mai arătăm un laptop tare. Cei de la Acer de obicei vin forța aici la IFA Berlin și au arătat un laptop de gaming. Nu o să vină să credeți. Cu controller integrat. Acum, nu mi se pare o prostie. E o prostie până te uiți un pic mai de aproape. Eu am de gând să mă duc în hal aici la ei tot timpul fac demo-uri și trebuie să văd exact care e faza, pentru că ideea nu pare chiar atât de rea adică, nu știu, voi v-ați luat laptop cu controllerul integrat în laptop? Ocupă ceva spațiu. Dacă te joci pe laptop, s-ar putea să te tenteze ideea asta. Dacă te joci pe laptop. Dacă ești on the go tot timpul, atunci sigur te joci un pic pe laptop. Ok. Băi, dar acum serios, chestia cu controllerul este într-adevăr, adică trebuie dacă ai un controller la îndemână sau, nu știu, împrumută unul, cumpărăți unul la second hand, pe PC este mană cerească. Nu? Adică se schimbă cu totul experiența. Chiar te poți juca cu controller. Unele jocuri. De exemplu, m-am încercat pe Death Stranding. Băi, e un kill să faci tastele acolo. Pe controller e foarte simplu. Te așezi pe scaun, te întinzi. Da, bine, adevărul e că după ce ai crescut cu WASD, e mai greu să mai treci la altceva. Nu știu. Știu că e ciudat. Nu, crede-mă. Îți ia 5 minute să te obișnuiești cu el și după aia nu mai vrei să-l dai jos din mână. Ok. Așadar, dacă vreți, încă o dată, laptop de la Acer cu controller integrat, ceea ce mi se pare interesant, trebuie să vedem cum o să meargă chestia asta. Deocamdată e un proiect, se numește Dual Play. Este doar concept momentan și cei de la Acer practic vor să vadă cum o să reacționați voi la ideea lor. Dacă oamenii vor fi interesați, probabil că o să-l facă. Așadar, nu este încă de vânzare, este doar un prototip. Nu vă extaziați prea tare. Uite-l pe Radu. El visa să aibă laptop cu controller. Adevărul e că dacă ții laptop de gaming, ai vrea să aibă și controller. Înțeleg logica. Și să trăiască să-ți iei un DualShock după tine sau alte chestii pe Bluetooth. Sau mergi pe variante din astea mai simple și ți iei deja controllerul cu ecran și cu procesor integrat, cum este varianta de la Acer Nitro Blaze. Ok. Care este efectiv o consolă de gaming cu procesor de la AMD, concurentul lui ROG Ally și Steam Deck. Okay. Și bineînțeles cu un ecran cu 144 de Hz. E practic un procesor foarte similar cu cel de pe PlayStation 4, dacă nu mă înșel. 4 sau 5, nu mai știu exact. Ryzen 7 8840 HS. Yes. Ce știe să facă procesorul ăsta? Este un procesor de mobile din generația medie, din generația 7, cele pe AM4, de exemplu.
care are integrat o grafică care teoretic în 1080p ar trebui să poată să țină cam orice joc la 120 de Hz, 120 de cadre pe secundă. Asta ne interesează. E bine echilibrată consola. Ok, asta e foarte important. 16 GB de memorie la 7500 de mega transfers pe second și 50 de Wh baterie. Deci nu era bateria 50 de Wh. Sigur, o să consume destul de mult dacă îi tragi din el, deci o să ai nevoie, bineînțeles, de un încărcător pe care poți să le iei de pe gb.ro, iar ale de 45 de W chiar sunt perfecte pentru chestia asta. Și acum, dacă tot vorbim despre gaming, trebuie să vorbim despre lumini colorate. De la Nanolive, luminile noastre preferate, pe care acum le poți pune pe casă și sunt și RGB. Băi, acum, sincer, mi se pare un pic exagerat. Mă uit la imaginea asta și pare a fi dintr-un desen animat. Evident, este doar o randare. Dar în 2024 ai atât de multe opțiuni în momentul ăsta să-ți umpli casa de becuri, încât cred că va trebui să începem să le spunem oamenilor să nu abuzeze de chestia asta, pentru că sunt atât de ieftine și atât de multe opțiuni. Uite și tu aici. Poți să-ți asortezi luminile. Uite-te la chestia asta. Cu florile din bune. casă. Păi, deci nu. Nu mai vreau becuri normale. Ar trebui să pui doar LED-uri smart în casă, panouri Nanolive de genul ăsta, peste tot. Nu mai vreau becuri normale. Nu mai cumpăr lustre. Ce rost mai are o lustră și o chestie genul ăsta? Zici mie ce... A cui lustră știe să facă chestia asta? Apropo, cei de la Nanolive sunt destul de avansați pe partea asta de iluminat și au introdus încă de anul trecut sisteme de iluminat cu Matter, ceea ce înseamnă că vor putea fi controlate cu orice fel de sistem smart și chestia asta le face și mai interesante pentru cei care vor să integreze într-un sistem de smart home. Prețurile pentru genul ăsta de produs, un kit de felul ăsta începe de pe la vreo 250 de euro și apoi poți să adaugi expansion pack-uri de câte 70. Dacă le doriți, le putem importa direct și noi de la Nanolive. Sincer, nu am văzut adică cel puțin cei care ne urmăresc pe noi, mai sunt oameni care și-au mai luat și iluminat de la Twinkly, pe care vi le-am mai arătat pe GB, dar nu știu cât de interesante sunt sistemele astea de iluminat pentru fiecare dintre voi. Așa că spuneți-ne dacă vi se pare interesante și dacă vi le doriți. Noi suntem pasionați de LED-uri, după cum vedeți și în spatele lui Radu. Avem de toate peste tot, ne punem și pe acasă, ne punem peste tot. Dacă vă plac produsele noi de iluminat de la Nanolive, doar spuneți-ne în comentarii sau scrieți-ne pe info@gb.ro și poate le aducem. TCL are un telefon foarte interesant. Ia arată-mi el. TCL Next Paper e un model pe care l-au arătat la IFA acum 2024. Are un buton dedicat ca să îți dea funcția de maximum monocrom, adică să-ți taie tot la consum, ecranul să fie monocrom în momentul în care citești un articol. Asta este genială, chestia asta. Mi se pare absolut genial. Da. Dacă ar avea și AdBlocker integrat, ar fi... Telefonul arată destul de bine. Unul vine pe albastru și unul pe alb, adică culorile chiar arată mișto. Îmi place textura de pe spate și sunt ecrane de 6,8 inch cu rezoluție 1080p, cu refresh rate de 120 de Hz și au și camere destul de bunicele. 108 megapixel pe spate și o baterie de 5000 mAh. Și 32 de megapixel pe partea din față. Okay. 299 de euro pentru 50 Pro Next Paper. Da, sunt disponibile la noi oare? Pentru că nu prea le-am văzut. Adică știu că TCL începe să facă mișcări și către piața noastră. Oare va fi disponibil? Ei spun că da, ei spun că în Europa o să fie ambele, unul la 300 și unul la 299 în curând și în Europa. Bine, acum dacă vrei funcția asta de ecran monocrom dus la extrem și îți permiți, poți să-ți iei Pixel 9 Pro XL care face fix aceeași chestie. Aseară, păzind FTP-ul, am stat pe Pixel și am mai scrollat un pic și mă uitam, bă, ce e așa de monocrom? Și mi-am adus aminte că am făcut setarea de ecran să se ducă noaptea în modul ăsta de bedtime și este fix monocrom, îți dă fix senzația asta de super monocrom, super low, atât să mai ridic un pic luminositatea că era prea întunericos, adică încerca să mă bage la somn, știi? Ceea ce e o chestie foarte folositoare, deci nu doar trecerea aia mai spre galben este o chestie bună, dacă poți să-ți forțezi telefonul să treacă în monocrom noaptea este și mai bine pentru că culoarea din orice imagine este stimulantă, îți stimulează creierul și asta te ține trează în loc să adormi. Următoarea știre e iarăși interesantă pentru că noi am mai văzut chestia asta acum mai mulți ani. Știi countertop-ul ăla cu wireless charging
mai degrabă wireless power transfer, toate electrocasnicele tale n-ar mai trebui să aibă nevoie de cablu de curent. Îl pui pe masă, în orice zonă vrei tu sau poate într-o zonă dedicată, îi dai drumul, îl folosești, l-ai luat și l-ai pus la loc. E complicată treaba asta cu prizele în bucătărie și sunt de acord. Unii au făcut, de exemplu, plite pe care funcționează și electrocasnicele tale. Și e posibil, că până la urmă e vorba de tehnologie de wireless. Noi v-am mai arătat tehnologia asta încă de acum câțiva ani de la CES, când era în fază de prototip. Acum, iată, a fost standardizată și a fost deja integrată în câteva produse electrocasnice. Apropo, în articolul de mai devreme pe care l-arătai, dă un pic mai jos, uite, este și un video în care arată cum funcționează. Poți să ai echipament așadar de bucătărie, cordless, în sfârșit. Problema care este că nu prea poți să le pui baterii, astea consumă destul de mult, au nevoie destul de multă putere și atunci cei din consorțiul acesta de Wireless Power au creat acest protocol prin care poți să îți pui ori un blender, ori un coffee maker, ori o grămadă de chestii care să meargă pur și simplu nu prin inducție, ci prin wireless charging, adică să transfere curentul într-un mod sigur, wireless, de sub blatul din bucătărie. Cum e asta? Ceea ce mi se pare iarăși foarte mișto este că îl folosești direct pe plită. Adică acolo unde ar trebui să fie, practic, electronicele. Ai blatul cu încărcare QI pentru telefoane, standardul se numește KI, adică KI. Ok. Toată lumea o să-și cumpere plite acum electrice și mă bucură chestia asta că mai scăpăm de gaz. Dar atenție că nu funcționează cu inducția clasică, este un protocol diferit, da? Și practic, în momentul ăsta, dacă te gândești la o investiție de genul ăsta pentru următorul an, 2 ani, ia-ți o astfel de plită cu o astfel de alimentare. Ia uite, inclusiv poți să-ți faci ceaiul cu un echipament pe care îl pui pe zona dedicată. Aici e o animație. Cât de frumos! Cât de frumos, decât să-l scoți din dulapul ăla de jos, să-i desfaci cablul din jurul lui pe care l-ai fășurat să nu stea aiurea, landala, cauți priza, mai scoți din priza aia ceva, că n-ai decât 2, 3 acolo, 4 pe perete. În fine, gata, problema s-a rezolvat. Mie, cei din consorțiu mi-au spus încă de acum câțiva ani că tehnologia este deja în laborator de 10 ani. Cel mai mult le-a luat să convingă producătorii să o introducă și apoi să o standardizeze. Asta durează cel mai mult. E greu să convingi producătorii. Adu-ți aminte cât de mult le-a luat celor de la Apple să introducă wireless charging pe iPhone-uri. Că nu au avut până acum câte generații. Cred că la iPhone 10, dacă nu greșesc, au băgat prima oară wireless charging. Da, deci, exact. Very late. Tehnologie există, adopția ne mai încurcă câteodată. Mergem mai departe. Încă un eveniment pe care Radu l-a urmărit de la distanță. Radu, cum a fost la evenimentul LG? Băi, a fost fain. Toată lumea arată produse mișto. Produsele deja sunt undeva, mi se pare, din punct de vedere tehnic și performanță, sunt acolo, sus. Sunt cele mai bune pe care le-ai văzut vreodată. Televizoare, smartphone-uri, mașini de spălat, uscătoare. Bă, dar ce a luat o razna toată lumea cu AI-ul, mă? Păi, Acum, LG are o denumire foarte interesantă, în schimb, pentru AI. Se numește Affectionate Intelligence. Nu, asta nu inteligență artificială. E affectionate. ok. Și e un punct de vedere ok. Pe de altă parte, mă pornisem înainte să începem filmarea acum o oră și ceva, spunând că toată lumea profită de inteligența artificială, la fel cum toată lumea a profitat de 3D acum câțiva ani de zile, dar nu văd efectiv cu 2 ani. ajutorul. Cu ce te ajută AI-ul în momentul de față, în afară de, nu știu, să poți să dai o comandă vocală, deși și aia nu este implementată încă corect. Eu n-am văzut comenzi vocale care să funcționeze cu adevărat eficient. Unde există mașina de spălat care primește comenzi vocale de la telefonul tău? Că s-au lăudat cu ea, mi se pare, mai mulți producători cu vreo 5, 6, 7 Așa ani. este. Unde sunt comenzile vocale pe care să le dai, nu știu, frigiderului? Că dacă are conectivitate la internet și are setări diferite de temperatură pentru anumite segmente din frigider, ar trebui să spui răcește mai bine partea de jos. Sau să-și dea seama singur de treaba asta. Oare să facă ei chestia asta? Să-ți numere orele din frigider și să spună, văd că mănânci câte 4 ore pe zi la micul dejun. Pentru mâine nu mai ai. Vrei să-ți fac comandă? Cei de la LG au arătat totuși un device care se numește Think On AI Home Hub. Este încă un hub, încă o chestie pe care ți-o instalezi în casă care să-ți controleze
dispozitivele conectate și care ar trebui să învețe și ar trebui să funcționeze cu mai multe aplicații conectate cu până la 50.000 de device-uri care pot fi interconectate și să le poți accesa din același loc. Nu am foarte multe informații tehnice despre ce ar să facă device-ul ăsta, dar întorcându-mă la ce a zis Radu, spre exemplu, îmi imaginez cel mai simplu scenariu. Mă duc cu brațele pline de rufe lângă mașina de spălat și mașina de spălat, recunoscând o comandă simplă de genul Hey LG, ciclu scurt sau ciclu de spălare de o oră și le bagi închizi ușa și să pornească. Multe chestii de genul ăsta ar putea să fie implementate cu comenzi vocale simple. Să-și tragă singur detergentul, să facă chestii un pic mai complexe decât să te anunțe prin telefon, printr-o notificare că ți-a terminat ciclul de spălare și în momentul să le scoți. Plus de asta, gândește la un lucru. Toată chestia asta cu AI-ul se combină cu ecosistemul fiecărui producător. Deja devine frustrant să-ți cumperi un smartwatch de la un producător și să nu poți să-l folosești cu adevărat eficient cu un alt telefon. Singurii care sunt însă șmecheri la chestia asta sunt cei de la Huawei în momentul de față, că ceasul lor mi se pare că merge mai bine pe Apple decât pe Android. Da. Cum se întâmplă treaba asta? Și merge mai bine pe Apple decât pe device-uri Google. Da. Și în rest toată lumea trage cu ecosistemul lor. Eu înțeleg ecosistemul tău, dar nu toată lumea își cumpără toate electrocasnicele și dispozitivele în același moment. Că poate anul trecut mi-am luat un TV de la LG, anul celălalt mi-am luat un telefon de la Sony și acum îmi plac căștile de la Huawei. Chiar nu putem să le facem să funcționeze, că nu o să mă duc să-mi cumpăr și laptop și telefon și tabletă de la același producător. It's not gonna happen. I'm sorry. Ei încă încearcă chestia asta. Acum trebuie să recunoaștem că pe partea de electrocasnice cei de la LG sunt foarte bine poziționați. Încearcă să stea pe trendul ăsta cu inteligența artificială, arată tot felul de studii de caz cu echipamente conectate. În realitate, într-adevăr, trebuie să stai în ecosistem și cred că momentul acela în care vom avea Matter pe toate device-urile va rezolva multe probleme de felul ăsta. Hai să mergem repede mai departe, să avansăm, pentru că trebuie să vorbim despre AI din nou, Radu, de la o altă companie din Coreea de Sud care ne-a uimit cu lansările sale pline de inteligență artificială. AI for all, da? Imaginea 1. Imaginea 2, imaginea 2 am zis, nu e imaginea 3, este, tot AI for all. AI for all, peste tot. Au avut, bănuiesc că super brand acolo, că iau cubul ăla din Berlin, de la IFA, care este construit de ei. Nu e construit de ei, e construit pentru ei. Televizorul cu AI Picture Quality, AI Home, cu managementul, iarăși de care ziceam, al dispozitivelor, nu mă ajută cu nimic să le văd pe o hartă frumos așezate în casă. Pe televizor. Harta nu folosesc televizorul pentru asta. Deloc. Exact, nu folosesc. What's the point? Cine face harta aia? Adică să mă apuc eu să mă... Nu se întâmple. O face robotul, probabil. Avem acest robot cu AI și avem și un Galaxy Book avem 5 Pro cu AI. Copilot, deci cu AI. Mașină de spălat cu AI, frigider cu AI, AI Wash, 5 Sensing Technology. Explică-mi cum funcționează inteligența artificială la senzorii care măsoară cât de murdare sunt rufele după ce au băgat timp de un minut apă în mașină și au văzut cât de multă mizerie curge în cuva mașinii, care este măsurată cu un senzor de tip laser. Atât. Exact. Cum face AI-ul definirea chestiei aia? Că de fapt un algoritm. E o măsurătoare. Se abuzează de AI. Se abuzează mult de AI și este oamenii, în momentul în care o să vadă AI-ul de adevăratele, nu o să mai înțeleagă care e diferența între una și cealaltă. Chestia asta este doar foarte mult marketing. Însă, ce aș menționa important? O singură mențiune. Plus că mi se pare că chestia asta cu AI-ul e frumos, dar după aia vezi că trebuie să plătești abonament pentru el. Pentru că vei plăti abonament, cel puțin, uite, vorbesc de Samsung aici, telefoanele lor până în 2025 au AI gratis, după aia nu mai. Ok. Ce faci? Ai cumpărat dispozitiv, ți-ai dat banii pe device, te-ai bucurat de el și după aia te trezești că după un an de zile ți-a expirat trial-ul și trebuie să, ca să poți să controlezi mașina de spălat sau să o oprești, îți trebuie să plătești sau să-ți activezi, încălzirea în scaune. Da. Asta este o problemă, pentru că odată ce mi-au un echipament de genul ăsta, altfel destul de scump, aș vrea să știu că funcționează multă vreme. Și apropo de chestia asta, uitam că cei de la Honor au lansat acel Magic V3 cu AI, dar l-au lansat la 1999, însă dacă te uiți la configurație, l-au lansat la 1999 pe versiunea cu 12 GB de RAM și stocare de 512. Și m-am uitat apoi, am marcat repede o privire pe site-ul Samsung Germania.
Și ce crezi că am descoperit? Că Samsung tocmai ce a făcut o reducere aici și poți să-ți cumperi versiunea de 12 GB de RAM și 512 GB de stocare. La ce preț? Redus de la 2120 la 1999 de euro. Aștept să vină reducerea asta și la noi, pentru că la noi doar e 9999 de lei, adică 2000 de euro, doar versiunea de 256. Dar pe Germania deja Te referi la Fold 6, nu? Practic, Fold 6 este momentul ăsta cu... Uite, vezi? La noi cât e? Pe asta e un tera de 12 GB. Nu, 512. 512, uite, de pe 512 să dăm prețul. Cred că m-am băgat pe altă Ești țară, pe Elveția. pe Germania. Da. Nu, dă pe România. Uite promoția, vezi? Deci e redus de la 2119 la 1999. Practic au coborât un pic prețul ca să se alinieze. Se pare că simt și ei presiunea, pentru că nici vânzările la telefoanele astea cu atât de multe pe abonament n-au rupt norii. Da. Plus încă o mențiune foarte relevantă pentru partea asta cu inteligența artificială. Avem foarte multe exemple deja de dispozitive de smart home care după 3-4 ani de zile nu mai funcționează. Pentru că producătorul a renunțat la aplicație și la device-ul respectiv, iar ele erau conectate doar prin cloud. Exact. Știi? Toate smartphone-urile pe care le cumperi funcționează becul, senzorul. Mie nu mai merge acasă așa, nu mai merge senzorul de apă, de inundație, nu mai merge senzorul de fum, nu mai primește notificări și oricum astea erau cele mai importante, adică nu mai contează altceva. Corect. Sunt inutile. Mi-am cumpărat gadgetul de smart home și nu mai funcționează după 4 ani de zile. Îmi vine să dau căle de pământ. Revenind la produsul de pe ecran, așadar, uite, vezi, astea sunt prețurile din România, încă e la 10.600 de lei. Deci dacă sunteți pe piață după așa ceva, să fiți un pic atenți că ar trebui să mai urmeze niște reduceri la device-urile astea, care oricum sunt foarte scumpe. Sunt bune, dar sunt foarte scumpe. La tehnologia viitorului mai am niște gadgeturi foarte ciudate pe care o să vi le arăt doar pe social media. Mi-e teamă să le arăt pe YouTube că mie să nu ne luăm bani. Avem alea cu stimularea aia cu microfrecvențe. Nu pot să ți-o arăt. Este stimulare cu microfrecvență pentru colagenul din organul reproducător masculin. Am văzut aici, nu știu cum fac să o public. Nu căuta, că nu pot. O să marchez cu 18 plus deci sau pun pentru membri. Mi-e teamă să pun chestia asta pe YouTube, dar este o tehnologie nouă lansată aici, că întotdeauna mai vedem și așa ceva. Și sănătatea reproductivă este importantă, ca să nu trebuiască să ne ducem de repede după pastile. Hai să mergem repede puțin în spațiu. Nu știu dacă ați auzit, dar au început să mai cadă ceva asteroizi pe planeta noastră în ultima perioadă și cei din Filipine au crezut că vine sfârșitul lumii sau că a căzut o rachetă sau s-a mutat războiul la ei, când o bilă de foc a strălucit pe cer pe 4 septembrie, un meteorit fireball, așa ca o piatră de foc, ca o bilă de foc, a căzut acolo imediat după miezul nopții. Deci îți dai seama că înainte oamenii vedeau chestiile astea și credeau că s-a pogorât nu știu care zeu sau care îi pedepsește sau ceva de genul ăsta. De data asta avem doar un nume de cod, o piatră spațială numită 2024 RW1. Și? Care, dacă o pietricică de 1 metru în diametru, un bolovan, este efectiv un bolovan, e atâta. Face o lumină care se poate vedea la câteva sută de kilometri. Intrarea în atmosferă presupune o frecare fantastică și frecarea aceea duce la această încălzire, iar în cele din urmă, datorită frecării și încălzirii atât de puternice, ajunge să și explodeze înainte de a cădea pe pământ. Iată. Uite, vezi, a explodat și toată chestia s-a văzut de la 400 de kilometri distanță. Avem mare noroc noi cu această atmosferă atât de densă, care obligă particulele astea ca la intrare să se încingă atât de tare încât ajung să explodeze și să se spargă mai multe bucăți. Și mai avem obiecte cosmice care se apropie foarte mult. Mai avem un Apophis care se apropie, Radu, nu știu dacă știi. Ai auzit de Apophis? Da, care se pare că i s-a ridicat gradul de alertă de la 1 la 4. Să vedem ce se va întâmpla cu Apophis. Știi că Apophis Apophis este practic, spun unii că ar fi apocalipsa dacă ne lovește. Da. Pentru că este foarte mare și foarte greu. Uite, cei de la Agenția Spațială Europeană încă de pe 19 iunie încercă să ne convingă că Apophis va rata Pământul. Acum, dacă matematica ne ajută, s-ar putea să aibă dreptate și ne dorim lucrul ăsta pentru noi toți. Că altfel este suficient de mare încât să pună mari.
mari probleme la viteza cu care vine. Niște detalii foarte tehnice pe AFL Science. Ăsta are 300 și ceva de metri în diametru. E mai mare ca ăla din Filipine. Exact. Hai că mai avem o știre foarte importantă în legătură cu subiectul acela de pe Stația Spațială Internațională. Saga continuă, pentru că Starliner-ul, în ziua în care noi publicăm, pe sâmbătă, pe 7, ar trebui să coboare Starliner-ul de capul lui. Da, fără astronauții de pe așa, care ar trebui să mai rămână acolo încă vreo 2 luni de zile, cel puțin. Care 2 luni? Cel puțin, dacă nu până în Până ianuarie, ba chiar februarie 2025, când ar trebui să se întoarcă cu misiunea nouă de la SpaceX Crew 9. Deci Butch Wilmore și Sunny Williams trebuie să rămână în continuare acolo, să ude plantele, să facă curățenie, să ajute astronauții de pe Stația Spațială Internațională, pentru că Starliner-ul de la Boeing are în continuare probleme și va coborî fără astronauți la bord. Să mănânce, din păcate, mâncare la plic în continuare. Pare rău. E trist. N-ai cât să fă. Acum, în ultima săptămână, probabil că unii dintre voi ați auzit chestia aia cu sunetul care se auzea de pe, ca un sonar așa din difuzoarele din Starliner. Butch Williams a intrat pe conexiunea live cu Houston și a zis: NASA, am un sunet ciudat aici, vreți să-l auziți și voi? Și a pus microfonul la boxă și se auzea bing, bing. Ai auzit sunetul ăla? Mi s-a părut așa creepy. După care au intervenit internautii și au dat o mână de ajutor și au încercat să lămurească pe toată lumea, iar NASA a venit și a confirmat că era pur și simplu o problemă pe care oricine a avut vreodată boxe analogice o recunoaște. Este un circuit din ăsta care dă rezonanță în boxe care nu este închis corect. Se întâmplă când ai transmisiuni cu, nu știu, analogice de la mare distanță și complicat. Nu știu, n-am înțeles toate detalii tehnice, dar am înțeles că nu există un extraterestru care bate în fuselaj în exterior și vrea să intre. Nu ciocănea nimeni în geam sau în fuselaj în cocă. Cum să ai mai extraterestri? Cum să te gândești la extraterestri? Cum să nu te gândești la extraterestri? E unul care îți bate cu lingurița în calorifer. Faceți liniște acolo că vreau să dorm. Da. Hai că ne întoarcem un pic la permafrost, trecem repede o tură prin știință și încă o dată, 1700 de specii noi de virus găsiți în permafrostul care se topește din Himalaya, așa că nu mai beți apă de ghețar, nu faceți ca Ludacris. Ludacris, nu faceți. Ei spun că nu ar fi problematici și că nu ar trebui să ne afecteze nici pe noi oamenii, dar nici animalele. Pe de altă parte, ultimii 4-5 ani de zile ne-au dat de gândit în ceea ce privește virus, așa că eu nu mai cred nimic. Până nu văd contrarul, ca să zic așa. Vorbim despre virus care sunt capturați acolo în ultimii 40-41 de mii de ani și fiecare virus de genul ăsta la un moment dat a trăit. Faptul că a trăit, a existat și faptul că a existat înseamnă că reușit să se perpetueze, ceea ce înseamnă că s-a adaptat. Virusii au capacitatea asta de a muta. Așadar, dacă cumva, da, într-adevăr, e cantitate încărcătură virală mică și poate nu ne vor infecta. Dar dacă se adună suficient de multă încărcătură virală sau găsește un organism slăbit pe care să-l poată infecta și să poată să facă o mutație, cine știe ce nenorocire găsim în gheață. Deci sună sperietoare, dar poate să fie. Deocamdată nu. Oamenii de știință ne spun să rămânem relaxați. Hai să mergem mai departe, pentru că se pare că oamenii de știință ar fi găsit soluția prin care să avem amintiri infinite. Un lipici care ar trebui să facă amintirile să rămână în mintea noastră pentru toată viața. Acum, nu știu dacă n-am înnebunit, dacă am ține minte toate nenorocirile. Țineți minte că am avut recent o povestioară de genul ăsta cu o fată care și-a amintea totul și problema care este că atunci când îți aduce aminte totul, primele chestii care îți vin în minte sunt amintirile negative și asta riscă să-ți strice starea de spirit. Dar în esență, în teorie, oamenii de știință spun că pot să ajute memoria să persiste mai mult pentru a ne ajuta pe noi să facem apel la amintirile noastre atunci când avem nevoie de ele. Să nu mai uiți unde ți-ai pus cheile, este un detaliu. E vorba despre lucrurile care ne fac pe noi cine suntem, pentru că de pe urma amintirilor ne transformăm de la o generație la alta. Long Term Potentiation se numește tehnologia asta, LTP, și ei spun că pot stimula sinapsele care conectează doi neuroni și să creeze astfel o lipitură pe termen lung între acești neuroni și să fixeze astfel amintirile.
Deci, practic, o să-ți găsească o variantă prin care să-ți, nu știu, îți implementezi în creier un senzor și pe telefon ai un buton, știi? Ai un buton dedicat pe telefon pe care îl apeși de 2 ori când vrei să uiți sau să ții minte ceva, știi? Și ăla face sudura aia acolo, perfect. Nu cred că mi-aș dori chestia asta. Fiecare neuron are până la 10.000 de sinapse, țineți-vă bine, și dacă le lipești pe toate, o să ții minte foarte multe chestii. Ia-o pe asta atunci. Neo Beta. Știi robotul ăla care ziceau că îl fac pentru să te ajute în casă? Așa? E bine, l-au făcut și o să selecteze ei după cum doresc ei, eventual, niște oameni ca să-l trimită în teste. Deci, O să fie în beta testing robotul ăsta care te ține în brațe și îți dă rucsacul atunci când te ridici de pe canapea. Și îți face de mâncare și îți face un ceai, îți închide ușa la bucătărie, îți deschide ușa la mașina de spălat și poți să-l înveți să smute rufele în uscător. ok. Eu sincer aș vrea un beta testing cu el. E clar că roboții vin și sunt și companii mai mici care încearcă chestia asta, nu doar Tesla, nu doar Unitree, roboți în toate formele, iată că vin. Și uite, iată că avem unul pentru casă. Mie încă mi-e teamă ca ăsta să greșească și când face cu mâna așa să-mi dea peste ochi. Că scoate ochiul fără să-și dea seama și... Și eu nu știu. Dacă ai manie de ei, fobie, îl închizi într-o cușcă când te culci seara. Da. Uite-l și pe roți. O să iei cușca de echipamente în care ai robotul la încărcat. Zi-mi, te rog, dacă știi cât o să coste un robot 1X de genul ăsta. Ar trebui să fie undeva până în $20.000 ca și preț. Tot în jurul la prețul ăla se învârte. Ei spun că vor să facă undeva între 12 și 16.000 în funcție de funcții, ca să fie cumva accesibil, să fie cumva la nivelul unei mașini ieftine, dar o să fie în primă fază 20 și ceva de mii. Ok. Ceea ce nu este rău, că cel puțin în Statele Unite nu e greu să scoți 20.000 pentru cineva care lucrează, are un job decent. Mergem mai departe la o chestie care ne-a zăpăcit cu totul. Pielea transparentă, o să vină să credeți. Oamenii de știință, nu știu, n-aveau altceva mai bun de făcut, dar au publicat în revista Science, deci nu este scam, un articol prin care spun că au folosit coloranți alimentari ca să facă tegumentul, pielea, transparentă. Și, bine, chestia asta e temporară, o faci transparentă într-un mod sigur și doar pentru o perioadă limitată de timp, ca să poți să vezi prin ea țesuturi și alte lucruri care se întâmplă pe acolo. Și, practic, ei au trebuit să schimbe cumva modul în care țesuturile moi se reflectă lumina în ele, astfel încât să o lase să treacă prin aceste structuri fără să fie oprită. Și echipa a folosit un colorant alimentar care se numește tartrazină sau FD&C Yellow 5. FD&C Yellow 5 se numește și moleculele din acest colorant sunt foarte bune ca să se alinieze cu indicele de refracție a luminii, din câte am înțeles. Când lumina lovește aceste obiecte care sunt impregnate cu acest colorant, acest dye, acest colorant, în loc să se împrăștie lumina în aceste structuri, poate să treacă prin ele, așadar face țesuturile transparente. Deci zic că asta nu este un episod, un episod din, nu știu, dintr-un film SF, nu știu ce să zic. Nu, episodul ăsta există și este folosit ca și colorant alimentar, adică este un colorant alimentar. Experimentul lor a arătat doar cum colorantul respectiv reușește să decoloreze cumva pielea unui pui, care să devină aproape semi-transparentă. Asta este imaginea pe care o vedem aici, este o reprezentare 3D a ideii. Acum, dar chestia asta ar putea să fie folositoare pentru 3 lucruri. Unul, ca să găsești venele la cei care nu le găsești venele ca să le iei sânge sau să le dai chestii. Apoi pentru a scoate tatuaje sau pentru a detecta cancer. Pentru că celulele canceroase vor reacționa diferit și atunci le vei putea observa mai rapid atunci când îți faci tratamentul. Deci există niște studii de caz prin care am putea să folosim tehnologia asta. Desigur, nu neapărat de dragul să facem ceva neapărat SF, însă nu vom ajunge la un om invizibil, dar temporar, pe zone restrânse, chestia asta, cred într-adevăr că poate fi folositoare. Pe zona de auto avem 2 știri foarte interesante, mi s-a părut.
Una dintre ele sunt datele de la Waymo, care acum arată iarăși pe cifre, din nou, că practic o mașină care se conduce singură, o mașină autonomă, are 73% mai puține șanse ca să facă accidente care să rezulte în lovituri umane. Deci, practic, este cu 73% cel puțin mai atentă decât un om. Și datele sunt luate, bineînțeles, de la toate mașinile lor. Da. Asta cu tehnologia existentă și din ultimii 5 ani sau ceva de genul ăsta. Exact. Mai ales că și Waymo, dar și Tesla, dar și alți producători au pivotat foarte puternic în ultimii 2 ani, dar mai ales în ultimul an, de la conducerea asta rule-based, cu lidarul și cu camere, care în cazul în care vezi chestia asta, fă chestia asta, la un stil de condus mai uman, în care mașina învață. Învață de la alți oameni cum au condus și atunci o să conducă din ce în ce mai bine. Dar da, cifrele sunt reale, le-am mai auzit și eu. Practic, mașinile autonome, atunci când pățesc ceva, evident când fac ceva, când claxonează în parcare, cum v-am arătat și noi aici în Curiosity, ajung la știri, dar fac mult mai puține accidente decât oamenii, exact din motivul ăsta, pentru că sunt atente de jur împrejur. Și ca să vedeți cât de repede avansează partea asta de conducere autonomă, pe lângă milioanele de mile pe care le-au făcut cei de la Waymo și toate accidentele pe care le-au evitat. 22 de milioane de mile. Exact. 22, sunt 35 de milioane de kilometri. Exact. Uite, vehiculele lor au avut la jumătate accidente raportate la poliție față de un șofer obișnuit și airbag-urile au pornit cu mai puțin de 84% față de un șofer obișnuit. Deci sunt mult mai vizibile. Frânează mult mai repede. Exact. Deci orice fel de incident cu mașină electrică este mai vizibil. Dar asta nu înseamnă că sunt mai puțin sigure. E la fel, e o chestie similară cu incendiile. Sunt mult mai puține incendii la milionul de kilometri parcurși cu mașini electrice versus mașini pe combustie, dar din nou apar la știri doar ale electrice. Și dacă tot vorbim despre mașini electrice aici și siguranță, hai să vorbim o chestie pe care nu ar trebui să o vedem prea curând, cred eu, pe la noi, pentru că toată lumea o să facă flex cu chestia asta. Și asta este un sistem care se numește ASS, Radu. S. Actually Smart Summon. Tesla, denumire tipi la Caterinca de la Tesla. Aici trebuie să vedeți o demonstrație pe care cineva a făcut-o cu acest sistem care a fost lansat săptămâna asta, în care și-a chemat mașina să vină la el din parcare, numai că el s-a pus într-o parte prin care mașina nu putea să treacă direct prin copacul ăla și atunci, în imaginile astea, dacă derulăm un pic, o să vedeți că mașina pleacă, se duce, face giratoriu și vine la el, fără probleme. Acest Smart Summon, pe care și eu l-am avut pe Tesla Model 3 și nu funcționa, acum funcționează. Așadar, 4 ani mai târziu? 4 ani mai târziu. Deci cei care au plătit pentru Smart Summon îl pot folosi în 2024. Coming in future update. Nu. Acum funcționează, da? Deci, acum chestia asta există, mașina chiar se conduce singură și vine la tine în parcare. În Statele Unite. La fel cum au spus și pentru varianta de România, că în momentul de față o să poți să-ți cumperi self-driving și o să-ți recunoască în curând și semafoarele și o să poți să facă viraje în oraș. Dar tu poți să cumperi acum pachetul ăla de 8.000 de euro. 10.000. Iar apropo de chestia asta, echipa de la Tesla au dat publicității planul lor pentru introducerea full self-driving în perioada următoare. Au de rezolvat câteva chestii pe la Tesla Cybertruck, dar full self-driving vine în Europa undeva în 2025. Deci s-a mai mutat încă o dată jalonul. Mașina se va putea conduce singură și pe drumurile publice și așa mai departe. La capitolul mașini aș mai adăuga una. Nu știu câți dintre voi ați văzut, dar s-a viralizat testul extrem pe care l-a făcut Whistling Diesel cu Tesla Cybertruck. Îl știi pe Whistling Diesel? Între timp... Da, cu bara spate, nu? Care exact. e sudată prost. Nu doar că nu este sudată prost. Cârligul de tractare de pe Tesla Cybertruck este prins pe un frame de aluminiu. Da. Ne-a scăpat chestia asta la ediția anterioară, dar chiar dacă este un test aproximativ extrem ce a făcut el aici, partea aia cum se rupe cârligul nu este în regulă. Faptul că s-a rupt, s-a smuls și după care a luat... Mamă, ce face la Fordul ăsta? Aici a trântit de cârligul unui F-150 de beton de 100 de ori ca să demonstreze că un cârlig nu are voie să se rupă și pur și simplu poate doar să se îndoaie.
și s-a înduit fierul pentru că... S-a rupt mașina. Nu s-a rupt, doar s-a înduit, după care a îndreptat-o la loc. Pentru că S-a înduit mașina. mașinile utilitare sunt pe șasiu de oțel. Iar fierul nu se rupe, se îndoaie. Și pe aia a îndreptat-o la loc. Da, e nasol să se desprindă de pe mașină remorca sau bicicletele sau chestiile mai grele pe care le car americanii. Că ții un Cybertruck, crezi că e the ultimate machine și îți pui niște saci de ciment într-o remorcă care la o curbă o ia la vale pe autostradă și face ravagii. Asta este problema, pentru că, uite, fix în imaginea aia era imagine importantă, dă un pic înapoi. Cineva i-a trimis o imagine care își căra o rulotă pe autostradă și la o groapă cârligul s-a smuls. Vezi că cârligul este prins în acest frame de aluminiu, pentru că Cybertruck-ul nu e construit ca o utilitară tipică și aluminiul crapă. Se poate rupe, nu se îndoaie. Și atunci, la o groapă, efectiv s-a smuls, s-a rupt prinderea cu cârligului și rulota a venit peste Cybertruck și l-a lovit din spate. Deci asta este o problemă serioasă. El spune că a încercat să ia legătura cu Tesla și Tesla nu a răspuns încă la întrebările lui, dar acum e foarte publică chestia asta și clipul s-a viralizat mai ales în ultimele câteva zile. Da, mi se pare fabulos că faci o mașină care are oțel pe toate părțile, dar nu acolo unde trebuie. Exact. Rezistă la mitralieră, rezistă la bâtă, nu rezistă la cârlig. Călcâiul lui Ahile. Mai ales că ei au anunțat oficial încă de la momentul lansării că poate să tracteze peste 5 tone. Adică la 5 tone te aștepți ca la o groapă să-ți mucească cârligul. Nu există drumuri perfect drepte, că de aici e utilitar, să tragă și în condiții dificile. Deci avem și un pic de controversă în ediția asta. Și apropo, la capitolul ponturi utile, Radu vă încurajează săptămâna asta să mai mergeți din când în când la controlul periodic cu mașina. De ce? Am dus mașina la service și am realizat că cu rezolvarea unei singure probleme s-au rezolvat toate problemele din mașină. Eu, de fapt, n-am amortizoarele defecte, n-am nimic la cutie, era acolo ceva la ambreiaj. Așa. Se mai întâmplă. Dar, ducându-o la service periodic, realizez că, de fapt, tu nu ai probleme cu mașina, că nu există sau ai rezolvat problema care le putea cauza pe celelalte să se întâmple. Problema pe care am văzut-o eu este că și am tot văzut poze cu unii care în parcările de supermarketuri cu pete de ulei, cu chestii de genul ăsta. Bă, mie nu mi-a cos niciodată ulei din mașină. Ok. Serios, eu n-am lăsat pete în urma mea cu mașina de ulei și poate să ateste parcarea de aici. Că am mai băgat-o în parcare când am venit pentru o oră, două. La mine m-am uitat, au făcut curățenie în fața blocului ca să facă marcajele alea, știi? Toată parcarea blocului este plină de pete de ulei. Deci în fiecare locșor unde s-a parcat mașina există odată la 1,5 metru sau la 2,5 metri distanță pată de ulei, lângă pată de ulei, lângă pată de ulei. Bă, mai mergeți cu mașinile la service, vă rog eu frumos. Trebuie să ajungem la final, că trebuie să eliberez spațiu. Ne-am lungit un pic cu înregistrarea de asta, dar am avut o ediție Curiosity bună. La capitolul filme nu am săptămâna asta să vă dau. Ascult acum ceva, mai urmăresc niște seriale, dar mi-am depășit timpul, așa că am să mă opresc. Vă încurajez să mai aruncați o privire la sponsorii noștri dacă sunteți încă aici în descriere. Vreau să-i mulțumesc lui Radu pentru toată munca lui, vreau să-i mulțumesc lui Vlad Ilovan pentru ajutor. Urmăriți-ne de la IFA Berlin 2024 și în zilele următoare și până data viitoare să vă fie numai bine.